Sunt însă analiști care anticipează creșterea prețurilor în următoarea perioadă, tocmai pe fondul introducerii acestui program. Ce părere aveți dumneavoastră? Eu reprezint un dezvoltator mare. Așa cum ați amintit dumneavoastră, noi am avut și avem proiecte în Arad, în Cluj, Brașov și Timișoara. Cu sau aceste programe sau fără aceste programe guvernamentale, strategia noastră de business este consistentă și pornește de la principiul fair value for money, adică să oferim un confort ridicat al locuirii la un preț rezonabil și corect. Acest principiu ne-a oferit o constanță de-a lungul timpului, avem peste 15 ani de business, de activitate. Am folosit acest principiu de business și în perioadele dificile, cum a fost criza financiară 2008-2012 sau în momentele în care euro a crescut brusc. Nu am lăsat niciodată garda jos, pentru că cel mai important lucru pentru noi a fost să menținem standardele de calitate. Și aici aș menționa, de exemplu, câteva elemente comune tuturor proiectelor noastre. De exemplu, chiar dacă este mai costisitor pentru noi, noi creăm o izolare fonică superioară între apartamente prin construirea pereților dubli. De asemenea, suprafețe vitrate foarte mari, care sunt costisitoare pentru dezvoltator, dar impactul este foarte bun în ceea ce privește confortul de locuire. Sau balcoanele de tip logie, care sunt în interiorul clădirii. Toate aceste lucruri sunt importante pentru noi pentru a menține un standard de calitate. Cred că cine acționează speculativ, crescând sau discountând prețuri în funcție de situații sau oportunități, la un moment dat va plăti un preț de neîncredere din partea clienților. Nu tot ceea ce este nou este și calitativ. Din păcate, există, mai ales în segmentul low cost, dezvoltări cu probleme de calitate și cred că acest upgrade al proiectului guvernamental va migra tot mai mult cererea către segmentele bune calitativ și va descalifica pe proiectele unde pot fi probleme de calitate în implementare. La nivelul pieței, cred că noul program va stimula spatele din inerție, de care vorbeam mai devreme, și va stimula clientela să aleagă proiecte bune cu un confort ridicat și o calitate a construcției bune. Prețul acestor proiecte este oricum peste prețul proiectelor comune și nu văd un motiv real al creșterii lor datorită acestui nou program guvernamental. Bun, deci pe scurt, dezvoltatorii serioși cu proiecte mari, care au tradiție deja pe piață, nu se iau după modificările care apar cu unele programe guvernamentale atunci când vine vorba de proiectele pe care le dezvoltă, ci merg mai degrabă pe ideea de calitate, care va fi răspândită cu un preț corect.